Battle 2, domnul Șelaru. Ne-ai bătut, ok, recunosc. V-am bătut, da. Dar Battle de cu cine îl faci? Cu altul, mă? Nu accepti revanșă? Fugi la altul după ce ai fugi cu victoria la altul? Cu domnul Empress, nu, gata. Bă, fii atent, ascultă-mă, fii atent. Voi nu meritați, bă, nu mă rup eu cu toți fraierii, fii atent. O să fac un inamic adevărat. O fac cu cineva cu adevărat pe măsura mea. Un om atât de meschin încât a crescut pe spatele meu. A încercat să-mi copieze stilul, să mă copieze cât de mult posibil. Și după aia a început să-și folosească talentul și potențialul în scopuri diabolice. Nu faci cu noi, Rebeto. Eu sunt Sherry, când intru sardele și berii. Azi o dăm pe repetă de primul vers, fac praf muntenii. Că frate, ești prea mic ca să te iau așa de tare. Cum e să crești pe YouTube, pe clickbait și pe promovare și pe cancer cu reclame în cantități inumane. Scuze că ți-o spun direct, ăsta-i canalul tău în mare. Du-te acasă la Constanța, că pe YouTube ești mort și o să te arzi și o să zbori de aici până în 2009. Că sunt OG pe YouTube, îmi fac treaba ca la carte. Sherry te face din vorbe, frate, de mine ești departe. Că am tot ce îmi doresc, cea mai faină comunitate. Treci în bancă, ia notițe, fac asta de 3 ani jumate. Eu sunt Flamunteanu, fii atent ce dau pe vest. Cel mai sincer să-ți fie canalul șters, că stai și suferi în timp ce eu stau și creez. Erai fain, dar ai ajuns un experiență straciobesc. Sherry, ești atât de cancer până și tu vezi de la live stream cu Magda încoace pe toți fanii îi șochezi. Toată lumea-ți face hate când te aude ce de vitezi. Vrei să o dai pe rap cu mine, dar tu asculti și atrapezi. Ești obsedat, că vezi și tu că stai tău de mult s-a dus să Wempers, nu mai fac battle de tine. Le-a ajuns toate fanele înfocate la mine, au venit și mi-au spus că de la tot stresul ăsta ai pus ceva zile în plus. Du-te acasă la Craiova, te ambulanța, am abdomen cu pătrățele și carismă de Constanța. Fițele tale sunt degeaba că eu am fost trigoul tău mai copiat atâta timp și acum te crezi băiatul, mai bine revino cu efecte că ești veridic. Sau și ai făcut clickbait cu mine când am rogat numărul tău. Ai făcut ceva de caritate, Minecraft în viața reală, lângă provocări nebune, reclame și părară. Păi să fii cu șpot, vezi că dai rău în bară. Te crezi și toți meu că ai fost puțin viral. Asta vară credeai că mă iei la abonat, vrătuți. Mai bine du-te și vezi de viața ta, că mai ai de învățat mult. Oricum nu mă vei depăși, crezi conținutul tău. Du-te măcar încerci, tu muncești de timp ce fac tu geam în efecte te fac față, că tu ai cam devenit da de statistici, focul te-a tâmpit, că vei ajunge în stadiul ăsta cam nimeni nu s-a gândit. Cu tot cu cancer și cu Magda din YouTube ești sărac lipit. Te-am pupat, frate. Nu știi despre ce vorbești, canalul tău nu mai e tare. Mi-ai dat mesaj acum 2 ani și mi-ai cerut o promovare. Și acum vreau să zic ceva și sper să o iei ca tare. Nu mai știi să faci efecte? Încearcă filmora frățioare. Shake a bit. Eu, salut, eu sunt Sherry și voi tocmai ați urmărit Red Battle 3 alături de omul meu, Vlad Munteanu. Rezultatul acestei munci ai noastre întinsă pe o bucată destul de lungă de timp, dar și așezată pe biroul a mai multor oameni, adică eu, Vlad Munteanu, Exploit, multă pace pentru Exploit, cel care a făcut instrumentalul și a așezat vocalele pe instrumental, un tip incredibil de șmecher, producător și vlogger în același timp, aveți canalul lui de YouTube chiar aici, și cafea albă, tip care a dat White Coffee, vreți voi să-i spuneți, care a
Și oricum te-am făcut căcat, deci practic n-ai ce spune. Eu cu Montano chiar suntem prieteni de 2 ani, un tip foarte, foarte șmecher. Și v-aș ruga mai mult ca niciodată să apăsați butonul de like pentru că încercăm pe cât putință, ce prost sunt, pe cât posibil să facem conținut cât mai de calitate pentru standardele din România și credeți-mă că e o muncă ar dracului de obositoare. Deci dați un like dacă apreciați genul ăsta de conținut. Eu am fost Sherry Și eu am fost Vlad. și deoarece vă este aproape formatul meu, dați un bun butonul de like, să dați un share pe Facebook, chiar nu foarte, foarte mult, dacă încă n-ați făcut-o să vă părăți. Ce prost sunt. Eu tocmai am realizat că am zis vlog în loc să zic better. Dar e ok. Eu m-am dus.